Găsit la un episod din Minecraft. Este primul meu episod, dar după cum vedeți, ne-a dat într-o junglă, nu prea a fost bine. Așa, așteptăm să se încarce. Și da. Scuzați vocea, sunt puțin rău și nu pot să vorbesc. La fel aici și până au găsit. Da, sper că nu prea avem un schimb bun, dar pe parcurs, dacă o să primesc mai multe like-uri, o să fac o serie din asta. Vedem, dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Ce să zic. Da, și vreau să fac o casă și să-mi lăsați voi ideile voastre în el. Ca să... Au. Am căzut. Ok, haideți să... Nu știu, să mai luăm. Da, prima dată o să supraviețuim. O să vă arăt și câteva secrete. Să facem și un portal către de Nether. Să mai lucrez și eu pe live. Dacă nu știți ceva, scrieți în comentarii. Știu aproape totul în Minecraft. Dacă nu știți ceva și de vreți să mă întrebați, îmi spuneți. Seria asta nu o să fie cu moduri. De aia că vreți voi să fie o serie. Pentru că mie nu-mi plac modurile 1 la mână și de la mână nu pot să le iau. Aici am reușesc să le iau, dar nu-mi place mie să le folosesc. Da. O să faceți și mai multe, îmi lăsați în comentarii cu ce vreți. Momentan sunt pe tabletă, nu puteți să lăsați jocuri de PC. N-am un PC. Și de... Așa. Hai să terminăm cu vorba. Am vorbit cam mult. Ne-am stat aici. Așa. Cred că vreau să fac asta noastră. Și m-am dus să fac un munte, așa. Ca să... Dacă vedeți că mi-am stat din măcară. Da, vreau să fac un pas, dacă se abia m-am văzut cum mai trebuie să ajung aici. Da. Să fac un tonal cu prima dată. Ca să... avem. Da, nu l-am făcut. Sper. Da, și vă rog foarte mult să lăsați și un like dacă vă place, dacă nu vă place. Un like. De, eu de-abia am început, sunt la început, poate o să văd eu cum o să mai fac pe parcurs. Dar dacă vreți voi să fie și mai multe episoade. Da, să nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă vă place, primul episod o să fie publicat, cine știe ce. Dar de o să încerc și eu. Ca să fac acest episod. Da. Nu am prea mult timp, o să fac cum am eu timp. Poate o să fac și live-uri. Dar cine știe ce. O să mai... Da. Și cam am să vă zic. Bine, nu o să termin acum episodul. Mai ținem câteva minute. O să mai atât de scurt. Da, eu am mai încercat să mai fac. O serie, dar n-am reușit, n-am primit like, așa că aștept toate episoadele și de mă rog pe voi ca să dați și mie un like. Nu uitați să apăsați butonul de apreciere, că ce vă doare mâna, ca să apăsați un buton. Da, și am terminat. Momentan nu o să fac prea mare, dar o să fac prea mare. Apoi o să fac și o mină și nu știu ce, dar prima dată, ce mai important, o să fac ușile. O să mă duc după voi, ca să, deja una, ca să pot să fac pas, să trecem de noapte. Da, o să fie cam greu.
Uitați ce este ungla de care am ieșit. Într-un fel știți e bine că am de la pe veni. Așa le zic eu, nu le zic pe nume. Nu, mie nu-mi place. Adică nu-mi place. Dar nu le-am reținut încă pe toate. Da, două facem. Dar asta pe asta. Așa. Da, să nu uitați ce să zic, chiar din nou butonul de like. Atâta foarte bine dacă mi-ați like. Și v-am mai zis, dacă nu știți ceva Minecraft, îmi ziceți mie și poate eu știu și v-am zis și pe voi. Voi mă ajuta și pe mine. Da, eu sunt fan la Scamiu meu, cred că cunoașteți, să și la ea pe canal. La Max și pe el cred că îl cunoașteți, dar să vă acest canal. Da, îmi pare rău că am durut, mama ce fi, dar nu da. Așa, la Mihai, știi și pe el, nu? La Dălic, da, am pus urmele, am greșit. O să pun de like și da, am greșit. Nu, nu știu să fac aici, nici nu pot să am să fac, dar m-am avut vorba și m-am izberat. Dar, trebuie să găsim, asta e problema. Dar pe parcurs o să găsim. Culoarea mea preferată este albastru, dacă vrei să știți. Și da. Altceva ce să văd. Da, să găsesc comentarii cum pot să pun și o poză la YouTube. Habar. Da, de-aia mai zi, n-am postat acolo și atunci n-am avut. Să văd ce. Eu mai place și să explorez peste, dar momentan nu, că n-am imagine suficiente. Da, nu mă duc acolo, poate să fiu zombi ceva. Da, dacă văd că vă place această serie, o să mai râdem, o să mai facem glume, ca să vedem și nu. Da, sper că n-am găsit nicio aici. Așa, spuneți în comentarii ce vreți să fac. Eu serios fac. Dacă vreți merge și de nether pe vieți, dar sigur să mâine. Da. S-a adăugat un mod nou, pare rău că uitați versiunea sus, este 0.14.0, bule 4. Da, e o foarte bună asta, de-abia aștept să se ia de versiune, dar de-abia aștept să apară un nou update. Vezi și 0.15. Sunt foarte nerăbdător, sunt un fan foarte mare Minecraft. Credeți-mă, joc cred că de când a ieșit. Și da, nu o să termin aici episodul, dar vă rog foarte mult, deci foarte mult, ca să vă apreciați, să vă abonați la mine pe canal. Și cine știe, dacă vreți voi să apăsați și butonul de like. Da, încă am terminat și v-am mai zis, mai rău de voce, sunt foarte reușit. Și nu pot să filmez prea mult. Vă dau de foarte rău, habar n-aveți voi când mi acum să vorbesc. Da, doctorul mi-a recomandat ca să nu vorbesc, dar deci așa, dar ce face? Știu că o să trec mai greu dacă nu s-a ascult sfatul medicului, dar ce pot spune? Îmi place să fac YouTube foarte bine, foarte mult. Acesta este visul meu. Sunt fan foarte mare a lor, Dăling, Lion, Cizec. Să vă și noi pe canale, credeți-mă, o să vă plac foarte. Pisica miau chiar, sunt fan, deci habar n-aveți voi că știi să filmezi acea fată GTA, filmează GTA, bine, Minecraft mai puțin, Scram Mechanic, eu că v-am zis, nu pot să-l iau, sunt pe tabletă, nu sunt pe PC, așa,
Și nu pot. Deci, poza o să fie cu skin-ul nostru, dar dacă vreți voi să-mi ziceți, să vă pun și o poză, eu o să pun. Lăsați în comentarii dacă vreți să pun o poză sau să las așa. Dar, credeți-mă, chiar nu știu cum să fac asta. Da, cu timpul o să fac și o armură de piele. Da, și cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. La revedere!